Mâncarea de astăzi. Deși e Sfântul Valentin, noi continuăm în aceeași linie sănătoasă. Pâine integrală prăjită cu ulei de măsline, roșie cu brânză de capră și ulei, iar aici am niște legume la cuptor, cartofi, dovlecel, măr și praz, un piept de curcan și o feliuță de șuncă, ceva aveam prin frigider. De dimineață, evident că am avut și un desert foarte bun și sănătos, clătite proteice cu spară rasă. Voi ce spuneți de acest fel de mâncare? Miroase, vă zic eu, delicios!